omul a căutat mereu o sursă inepuizabilă de tinerețe sau chiar elixirul vieții veșnice. Niciodată însă nu a reușit să găsească formula magică cu ajutorul căreia să devină nemuritor. Cercetătorii epocii moderne au descoperit totuși că există un organism viu care, din punct de vedere biologic, este nemuritor. Este vorba despre o specie de meduză cu o putere fantastică de regenerare. Ca orice organism viu, ea îmbătrânește, dar are și particularitatea uimitoare de a inversa acest proces și de a întineri, având astfel o biologie unică. Procesul de reproducere este similar celorlalte specii de meduză. Larvele eliminate de femelă se prind de rocile submarine și formează colonii de polipi interconectați prin tuburi cu ajutorul cărora se hrănesc. Aceștia cresc și se desprind în momentul în care corpul este complet format. Meduzele sunt purtate de curenți și își procură hrana pe măsură ce o întâlnesc. Meduza care pare să sfideze legile naturii se numește Turritopsis nutricula și este întâlnită în apele calde de la tropice. Însă, în ultimii ani, a ajuns să invadeze tot mai multe mări și oceane. Surprinzător este faptul că a fost văzută și în Marea Mediterană, în special pe coastele Spaniei și Italiei. Descoperirea acestei specii de meduză a fost una foarte dificilă pentru biologi, pentru că trăiește în ape foarte adânci. Și așa cum vom putea vedea în detaliu, această ființă marină este capabilă să-și inverseze ciclul de viață. Cu alte cuvinte, atunci când ajunge la maturitate, este capabilă să se întoarcă la forma unui polip pentru a fi din nou adult. Este ca și cum un om de 60 de ani se trezește a doua zi bebeluș. La naștere, această meduză nu măsoară mai mult de un milimetru și posedă 8 tentacule, iar adultul ajunge până la 5 milimetri și are 90 de tentacule. Corpul său mic este gelatinos și transparent. Stomacul acestor ființe marine este de culoare portocalie, foarte strălucitoare. La fel ca alte meduze, Turritopsis trece prin două etape principale ale vieții, polip și meduză. În timpul etapei de maturitate, organismul produce ouă sau spermatozoizi care se combină pentru a crea larve ce vor da naștere la alte colonii de polipi. În general, meduzele mor imediat după depunerea icrelor, însă nu și Turritopsis. Meduza întinerește după atingerea maturității, proces numit transdiferențiere, și poate face acest lucru la nesfârșit. Așadar, după ce ajunge la maturitate, meduza se scufundă până pe fundul oceanului, unde corpul său se așează în poziția fătului. Organismul în formă de clopot își resoarbe tentaculele, chiar apoi poate involua mai departe până ajunge în forma unei pete gelatinoase. De-a lungul mai multor zile, această pată formează un înveliș exterior. Apoi, organismul prezintă o rețea de conexiuni ce seamănă cu niște rădăcini, numite stoloni, care cresc și devin polipi. Din acești polipi iau naștere noi meduze, astfel că procesul o ia de la capăt. Biologii marini spun că datorită faptului că meduzele Turritopsis nu mor într-un mod natural, numărul acestora crește îngrijorător. Așadar, suntem martorii unei invazii globale. Oamenii de știință au concluzionat că această specie este foarte greu de reprodus în laborator. Însă Shin Kubota, de la Universitatea Kyoto din Japonia, a reușit. El este singurul om de știință din lume care a reușit să creeze condițiile propice pentru creșterea meduzei Turritopsis. Singura populație captivă de meduze nemuritoare din întreaga lume trăiește în vase petri, așezate la întâmplare pe mai multe rafturi ale unui frigider mic din laboratorul lui Kubota.
Profesorul crede că secretul nemuririi acestei specii stă ascuns în tentaculele sale. Shin Kubota spune că aplicarea regulilor organismului Turritopsis în cazul ființelor umane este cel mai frumos vis al omenirii. Odată ce identificăm modul în care meduza se regenerează singură, ar trebui să reușim să facem lucruri mărețe. Părerea mea este că vom evolua și vom deveni și noi nemuritori. Meduza nemuritoare este cea mai miraculoasă specie din întregul regn animal. Cred că va fi foarte ușor să rezolvăm misterul nemuririi și să îl aplicăm în cazul ființelor umane. Misterul vieții nu stă ascuns în procesele animalelor superioare. Misterul vieții se ascunde în rădăcină, iar la rădăcina copacului vieții se află meduza, spune cercetătorul japonez. Deocamdată, pe oamenii de știință îi interesează o singură întrebare. Cum pot fi folosite aceste viețuitoare minuscule pentru a crea o pastilă a vieții veșnice? Poate că aceste meduze mici vor dărui generațiilor viitoare nemurirea mult dorită.